Iată-ne după etapa a doua OMV Max Motion Moto RC, o etapă spectaculoasă, poate chiar mai spectaculoasă decât ne așteptam în clipa în care ne-am uitat pe prognoza meteo. Toate au ieșit bine și avem foarte multe de discutat în această seară. Discutăm în cadrul unei rubrici, unei emisiuni, dacă vreți, pe care noi am numit-o After the Flag, alături de Marius Băcilă. Marius Băcilă este jurnalist moto, este pilot în cadrul clasei Rookie 600, și este comentatorul curselor stock, curse transmise pe Lux Sport 3 și pe site-ul motorc.ro. Salut, Marius! Salut, Cristi! Mă bucur să fiu alături de voi. A fost o zi plină și de-abia aștept să digerăm un pic așa ce s-a întâmplat. Și în stânga mea este Bogdan Zaharescu, la fel un specialist, pentru că Bogdan Bodo, o să-i spun de acum încolo, este fost pilot la echipa Racing Academy la clasa Stocomie. Salut, Bol. Bună seara! Cu ce să începem? Haideți să începem cu clasa regină până la urmă, pentru că ochii tuturor sunt ațintiți pe ceea ce se întâmplă acolo. Am avut o cursă câștigată de bulgarul Milen Georgiev, unul dintre favoriți, însă o cursă în care s-au întâmplat foarte multe și cred că lucrul cu care ar trebui să începem, Bodo, este căzătura lui George Cațan. Știu că te-ai dus, te-ai interesat. Ce s-a întâmplat? Cum a explicat George căzătura din cursă? A pierdut fața în virajul de stânga. E și o groapă în asfalt. El a zis că nu a dat în groapa respectivă și n-a avut niciodată probleme pe virajul respectiv. Îi se părea un viraj destul de confortabil pentru el. În seara asta sau mâine o să scoată datele de pe Datalog, să vadă mai exact ce s-a întâmplat, să încerce să analizeze datele de pe motocicletă și poate să obțină și un răspuns al căzăturii. A încercat să reintre în cursă, din păcate rezervorul lichidului de frână față era spart și n-a mai putut continua. Era foarte dezamăgit, simte că putea să obțină ușor locul 2 și chiar să se apropie pe Milen. Mă bucur că mi-ai ridicat această minge la fileu și o să mă îndrept acum către Marius pentru o picanterie. Mă rog, nu e neapărat picanterie, dar așa mă voi alinta eu cu denumirea asta. Nu știu dacă ai apucat să vezi conferința de presă. Conferința de presă în cadrul căreia Vlad Neaga a spus la un moment dat că n-am vrut să spun ieri fiind ziua de sâmbătă, ziua calificărilor, însă mi s-a părut, spunea Vlad Neaga, că George forțează un pic cam mult. Și eu, dacă ar fi să pariez acum, aș paria pe asta și probabil datele din Datalogul vor spune și asta, poate nu-și dădea seama, dar poate era un pic în afara zonei lui de confort, încercând să țină pasul cu Milen, care odată instalat la conducere a impus un ritm ucigător, a ajuns și la sub 1.41, a stabilit practic recordul circuitului din nou. Și cred că e o greșeală ușor de făcut, evident se merge deja extrem de tare, dar rămâne de văzut exact ce s-a întâmplat. Dacă ar fi să mă hazardez într-o presupunere, asta aș spune. L-a văzut pe Milen, a zis că poate să țină pasul și la un moment dat pneul, suspensia, circuitul, ceva l-a contrazis. Sigur, voi aveți experiență, voiam să spun mai multă ca mine, eu nu am deloc experiență, deci sigur aveți experiență mai multă decât mine. E o greșeală făcută de George sau de strategia lui George să încerce să se ține după Milen în condițiile în care chiar George ne spunea că obiectivul principal ar fi trebuit să fie punctul, obținerea de puncte, obținerea de locuri care să-i aducă multe puncte în economia clasamentului final. În condițiile în care vezi un Milen, așa cum spunea Marius mai devreme, cu un ritm încă din start foarte, foarte ridicat, ce ai de câștigat dacă încerci să replici acel ritm, să-l ții pe Milen aproape? Cred că la George e și o problemă că e un pilot tânăr, nu o problemă. E un, să zicem, dezavantaj, lipsa de experiență în menținerea strategiei gândite înainte de cursă, fiindcă în momentul în care ajungi în cursă și te simți confortabil cu motocicleta, simți că poți să forțezi după cel care e în fața ta, care poate fi mult mai rapid decât tine și îl întâlnești poate prima dată într-un duel direct și te lași purtat de adrenalină și de dorința de a câștiga sau de a demonstra.
E, cum ziceți și voi, e posibil să fie o problemă de genul ăsta și să fi forțat puțin cam mult pentru etapa asta și pentru a-și menține poziția în puncte și în clasament. Marius, avem Milen, tânăr, Vlad Neaga, campion în titlu, tânăr, George Cațan, tânăr, foarte talentat de perspectivă, Marian Pivinceru, tânăr și el, și în toată ecuația asta, Cătălin Cazacu, podium după podium. Cătălin Cazacu, vulpoi bătrân, a știut să exploateze, evident, trebuie să ai un nivel și el îl are, încă este foarte rapid, ba chiar am putea spune că este mai rapid decât a fost vreodată, doar că acum nu mai este atât de evident, pentru că sunt atât de mulți pe lângă el care sunt cel puțin la fel de rapizi. Dar înainte, dacă el era singurul care mergea 1.40-1.42, acum este unul dintre cei. Și se vede experiența, cum spunea și Ionel Pascot, colegul meu de comentariu la clasa Stocomie, se vede experiența. Și experiența n-ai cum să o inventezi, n-ai cum să o compensezi decât până la un punct prin tinerețe și avânt. Și el a știut ce trebuie să facă. Mai puțin virajul în care l-a depășit Vlad Neaga pe final. Exact. Vlad Neaga se știe că este foarte în forță și foarte în formă pe final de cursă și l-a taxat exact unde trebuie. Și exact cum spunea Ionel Pascută, o să încerce să-l depășească fix acolo unde nu se așteaptă. Și cu siguranță că nu se aștepta Cazacu să fie depășit pe la exterior, în forță, în felul ăla, în momentul ăla. De, apropo de Cazacu, cred că la Cazacu anul ăsta e primul an în care se vede că și muncește și și dorește și cineva chiar îi pune probleme. E primul an în care îl vezi stresat înainte de curse, îl vezi dezamăgit după curse. În momentul în care are dueluri directe, anul trecut, de exemplu, a avut probleme tehnice în câteva curse și nu era atât de dezamăgit de el cât de situație. E, anul ăsta deja vedem că reprezintă un stres. E un factor de stres faptul că există 2, 3, 5 piloți care îi pot pune probleme. Iar vis-a-vis de Neaga, am observat că tot timpul are o rezervă, își menține o rezervă pentru finalul cursei. Niciodată nu își folosește toate armele, să zic, din prima parte a cursei. O să vă întreb, o să-mi spuneți că e prematur, deși etapa a doua din șase și-a compromis George Cațan șansele la titlu cu această cursă în care n-a punctat, Godo? Greu de spus. Atunci o să mă duc nu știu, eu cred că încă e deschis. Foarte puțin, dar încă e deschis campionatul. Marius? Până la urmă sunt de-abia primele două etape din patru. Urmează o etapă în Grecia, la Seres, unde, la fel, valorile se vor amesteca din nou. Deci nu cred că e compromis, pentru că se pare că până acum fiecare a avut o greșeală. Milen a căzut în prima cursă, bine, a recuperat până pe patru. Asta a fost greșeala lui Cațan, cu siguranță nu-și mai permite încă una. Dacă mai face una, e clar titlul compromis. Dar la cât de strâns e lupta, nu exclud să se mai întâmple ceva, nu că îi doresc. Și cu ceilalți se poate întâmpla. Și cu ceilalți, da, cu Vlad Neaga, cu Cătălin Cazacu, cu oricine se poate întâmpla, mai ales când te duelezi atât de strâns și atât de tare. Se mai întâmplă, se mai ating arenele, unii piloți mai ies afară. Am văzut în repetate rânduri și probabil vom mai vedea, pentru că atunci când piloții sunt la bătaie, se poate întâmpla orice. Nivelul e foarte ridicat la clasa Stocomie, observăm diferențe din ce în ce mai mici. La un moment dat erau, în antrenamentele de vineri, dacă nu mă înșel, erau primii șapte piloți într-o secundă. Motiv pentru care, evident, competiția e mult mai spectaculoasă și am avut astăzi niște exemple de la care eu nu mă așteptam neapărat. Am înțeles că Radu Ene era ușor în lacrimi după cursă. Ce... Da, a avut cea mai bună, pilotul echipei MTS Motorsport, a avut cea mai bună clasare, personal best ca timp și per total cursa. Pentru el a fost una care la sfârșitul cursei era în lacrimi. M-am întâlnit cu el și a fost foarte mulțumit, care el merge de vreo 3-4 ani la Stocomie, cred că e al patrulea an în care merge la Stocomie și în 3 din 6 curse avea probleme. Ba cu motocicleta, ori cădea în timpul antrenamentelor și a fost un weekend reușit per cap-coadă pentru el și a fost
Și chiar m-a scos un timp extraordinar, nimeni nu se aștepta. E ca în momentul în care urmăream cursa, în prima fază am crezut că e Cătălin Marin, care de obicei era în fața lui Radu Ene și el era atât de agresiv în viraje și în depășiri și în duel. Și cineva mi-a zis că nu, e Radu Ene, că nu urmăream pe monitor să văd exact cine urmăream în, pe circuit cursa și mi-a zis că nu, că e Radu Ene. Și Radu Ene e așa de agresiv și... Felicitări, bravo! Da, felicitări lui Radu și cred că trebuie să rezervăm la capitolul felicitări câteva și pentru Marian Pivniceru. Marian Pivniceru, care a produs probabil cel mai viral clip din istoria social media MotoRC, cu probabil l-ați văzut căzătura din prima etapă, atunci când a culcat motocicleta și a avut o reacție atât de rapidă încât a apucat să o ridice și să plece din nou pe circuit, înainte ca roata spate să apuce să se oprească. De data asta a ieșit din nou în decor, însă Marius ne va spune mai multe pentru că el a văzut mai bine ce a urmat pentru Pivniceru. Sincer, nu mi-a venit să cred. Marian este într-adevăr un pilot care e tânăr, evoluează, e din ce în ce mai rapid, dar și el, la fel ca Radu Ene, parcă a făcut un pas înainte în această cursă și a avut acea imprecizie. N-am văzut exact ce s-a întâmplat, cum a ajuns să iasă în decor, dar nici nu contează. Cert vă povestesc eu imediat după... Cert e că a ajuns înapoi pe pistă și apoi, chiar cred că am zis în comentariu, cursa e compromisă pentru Marian, acum ar pierdu mult timp, să vedem, nu cred că va reuși Marian. Și te-ai trezit cu el pe locul pal. Și el a ținut să mă contact, parcă a auzit și a zis, nu, te rog frumos. Hold my beer. Exact. Cu siguranță o bere pe care o bea acum din plin și o merită. A început să recupereze și la un moment dat, când mai erau 3-4 tururi înainte de final, m-am uitat pe timp. Era cu 2 secunde mai rapid decât orice alt pilot de pe pistă, inclusiv Milan Gheorghev. Adică dacă cursa ar mai fi ținut vreo 5-6 tururi, ajungea probabil și pe podium și cine știe ce se mai întâmpla. Pilota excelent, cred că și el e în foarte mare formă și nu obosește și se vede că evoluează în ce mai mult. Era foarte motivat, motocicleta îi merge foarte bine și s-ar putea ca pneurile Michelin, el și Adrian Sinner fiind singurii care folosesc pneuri Michelin în Pluton, să-l fi ajutat să nu se fi deteriorat, pentru că el făcea cu 12 tururi trecute, când toată lumea scăzuse ritmul notabil, el încă mergea foarte tare, ba chiar mai tare cred decât a mers vreodată, dacă nu mă înșel, cel puțin pe varianta asta a circuitului. Și depășea piloți pe bandă rulantă, trecea ca trenul prin gară, a trecut pe lângă locurile 7, 6, 5 și a ajuns până pe 4 într-un un atac și o recuperare cum, sincer, n-am mai văzut la curse în România de ceva vreme. Bine, poate Milan la plecând, prima etapă, dar... Plecând de pe ultimul loc, el a ieșit în decor, a ratat... Ce s-a întâmplat acolo? A ratat treapta. Am apucat să vorbesc cu majoritatea piloților care au avut probleme. A arătat treapta și a sărit cutia pe neutru. Și aia e un viraj de foarte mare viteză, se vine undeva la 200 înainte de ultimul viraj, înainte de intrarea în linia dreaptă, se vine undeva la 230-240 și se frânează până undeva la 120 pentru a aborda ultimul viraj și a intra în linia dreaptă. Acolo ai nevoie de, pe lângă frâna în față și unii piloți folosesc și frâna spate, ai nevoie de foarte multă frână de motor ca să poată să te tragă în viraj și să te mențină pe tras. În momentul în care motocicleta intră pe neutru, tu practic pierzi foarte multă eficiență la frânare. Motocicleta lui a intrat pe neutru și a ieșit în decor și când a reintrat pe circuit n-a căzut, a dus-o pe răți și când a reintrat a intrat pe ultimul loc și de pe ultimul loc a dus-o cursă de recuperare până pe 4. Practic, în câteva ture. Practic, același lucru pe care l-a făcut Milan. Milan tot pe 4 a terminat în prima etapă, da. Dar remarcabil. De pe 11. Milan a intrat pe 11. Exact, n-a fost ultimul. N-a deci, fost ultimul. La Marian Pivniceru e și mai impresionant. Și acum vă propun să discutăm despre subiectul pe care toată lumea l-o colește, subiect despre care se vorbește cu o mână la gură, știți, transmisiune de la televizor, atunci sportivii nu vor să fie surprinși de camere și țin mâna deasupra gurii, ei bine, așa se vorbește despre acest subiect în paddockul MotoRC. E vorba despre incidentul, până la urmă, de calificare, care a avut loc în Q2-ul clasei Stock 1000 de sâmbătă,
incident în care au fost implicați Ionuț Mistode, cel care s-a calificat pe poziția a doua, dar n-a mai putut lua startul în cursă, și Bogdan Buleandră. Evident, nu putem discuta pe imagini pentru că n-au fost televizate și sau filmate acele calificări, însă pe social media MotoRC puteți găsi interviurile în care cei doi explică din punctul lor de vedere cum a avut loc acel incident. Atât Bodo cât și Marius aici de față au văzut interviurile, au ascultat explicațiile, au văzut și fotografiile spectaculoase din care se vede mai mult Bogdan Buleandru cu airbag-ul explodat în costum, făcând tumbe. Zâmbesc pentru că cei doi piloți, din fericire, sunt în regulă. Cât de în regulă poți să fii după așa ceva? Așa că haideți să începem. O să încep cu Marius de data asta. Le-ai ascultat explicațiile. Nu o să te pun să dai un verdict pentru că ar însemna să contrazici pe unul dintre ei neștiind, nevăzând incidentul. Dar tu, ca și Bodo, ai experiența acelui viraj și încearcă-ne să, sau fă-ne să înțelegem cam ce s-a întâmplat, ce s-a întâmplat acolo. Cred că, așa cum e cazul de obicei, adevărul e undeva la mijloc. Într-adevăr, acel viraj poate fi abordat într-o mulțime de trase, mai ales pe acest sens antiorar. Dacă pe sensul orar sunt cam două, trei feluri în care poți să mergi, aici am văzut toate genurile de trase, de la unele extrem de fanteziste, mai ales la mine, la Rookies, unde probabil trasa nu este cel mai prioritar lucru pentru unii dintre piloți. Dar inclusiv la clasele mari am văzut o varietate foarte mare de trase. Acolo poți să intri foarte din larg ca să-ți pregătești o ieșire bună pe linia dreaptă și teoretic așa ar trebui să faci când ai o motocicletă cu 200 de cai putere, vrei să maximizezi ieșirea, ceea ce înseamnă că frânezi adânc în viraj și închizi târziu, ceea ce încerca să facă Ionuț Mistode. Mistode spune că Bogdan Buleandră era pe altă trasă, una complet atipică, mai ales pentru clasa asta și pentru calificări, când se presupune că tragi tare, că vrei să scoți cel mai bun timp și ești un pilot rapid. Se pare că Bogdan Buleandră a închis trasa mult mai devreme decât se aștepta Ionuț Mistode și de acolo și impactul pe care Ionuț a încercat să-l diminueze frânând și se pare că a reușit cât de cât. De aceea cei doi sunt relativ ok, pentru că la o ciocnire în virajul ăla se pot întâmpla chestii foarte urâte. Ce cred eu e, adică evident din punctul de vedere strict al regulilor mersului pe circuit, Ionuț Mistode devine pentru că era în spate și în principiu dacă ai lovit un pilot care nu avea cum să te vadă și el era în față, tu erai în spate, tu ești de vină indiferent ce a făcut pilotul respectiv. Acum, într-adevăr, faptul că Bogdan se afla poate pe o trasă imprevizibilă sau imprevizibilă pentru Ionuț, cu o viteză mai joasă decât se aștepta Ionuț, asta face un incident de cursă. Asta înseamnă, de fapt, un incident de cursă. O neînțelegere. Un pilot o ia pe trasă, un pilot pe altă trasă, se ciocnesc, ambii au căzut. Din fericire, nu sunt urmări foarte grave, deși motocicletele s-au boțit un pic și sunt ceva daune acolo și Ionuț n-a mai putut lua startul în cursă. Până la urmă, Ionuț cumva, să zicem, Ionuț a făcut-o și Ionuț a tras ponoasele cele mai mari. 0 puncte în cursă, deși pleca de pe 2, avea șanse să fie acolo în față. Bogdan a reușit să limiteze daunele terminând pe 6, după o cursă excelentă, deși și pe el îl durea mâna, avea probleme destul de serioase și se vedea, după cum mergea, se vedea că nu este la maximul lui. Un incident de cursă despre care se vorbește că normal să vorbească, a făcut un pic starea și pe pierul weekendului și din fericire a fost fără daune majore și că puteau fi. Bodo? Da, din punctul meu de vedere, acolo chiar sunt două, trei trase de cel puțin, mai ales la piloții de la Stock 1000 și e clar, clar un incident de curs, adică nu e, n-a fost vina nimănui. Din partea lui Bogdan am înțeles că a avut niște dureri imense în partea a doua a cursei. Am discutat cu el și mi-a zis că de la cot în jos mâna a amorțit total și n-a mai simțit-o. A avut noroc că e mâna stângă, care nu o folosești, nu ai nevoie de frână, accelerație. Dar din cauza asta a și scăzut ritmul, pentru că era la bătaie cu Radu Ene și cu, chiar și cu Pivnicerul a avut la un moment dat, dar a zis că efectiv nu-și, în ultimele 6-7 lepuri nu-și mai simțea mâna și... O să te întreb pe scurt, înainte de a face trecerea către celelalte clase, o să te întreb pe scurt despre...
Iarăși, o surpriză din punctul meu de vedere astăzi, pentru că a părut la un moment dat să fie nu doar capabil să se bată cu Vlad Neaga, chiar să-l depășească vrăjitorul. Sunt convins că ai apucat să discuți cu el sau cu echipa lui și să ne explici ce s-a întâmplat, pentru că el la un moment dat era pe circuit, părea că se bate cu Vlad Neaga, chiar Marius în comentariu sau Ionel Pascot în comentariu spunea că pare mai rapid vrăjitorul decât Neaga. Următorul cadru a fost cu vrăjitorul la boxe. Bogdan mi-a zis că nu mergea deloc spre 100%, adică mai avea loc să meargă și mai tare. Din păcate, motocicleta a avut o problemă de electronică, încă nu știu exact ce s-a întâmplat, a pierdut puterea, nu i-a mai mers quick shifter-ul, a încercat să meargă cu ea pe manual, dar să-i schimbe modul, harta, dar din păcate motocicleta nu avea putere. Ai mai cules informații din paddock despre piloți? Despre piloți, o revenire după 3 ani, din 2018, a fost Ponoran. Ponoran, care era un pilot foarte rapid în 2018 și foarte agresiv, a avut un accident și a făcut o pauză, a fost nevoit să facă o pauză, s-a operat anul următor, a încercat să revină, dar nu a reușit și anul ăsta a revenit și e prima cursă în care punctează, a luat un punct și îl felicităm pe pilotul echipei ASL. Întrebarea cu care ieșim din stoc 1000 este la fel către cei doi invitați permanenți ai acestei rubrici, legată de etapa a treia. În etapa a treia MotoRG merge în Grecia și sunt curios cum văd Bodo și cu Marius desfășurarea ostilităților pe un circuit pe care sigur s-a mai mers, însă un circuit cu care nu sunt toți la fel de obișnuiți precum sunt cu cel de aici. Cu siguranță vom vedea schimbări destul de mari în ordinea uzuală, să zicem, pentru că e un circuit complet diferit, nu e doar că e un circuit nou, genul circuitului altfel, este un circuit care favorizează viteza pe viraj, mersul cursiv, nu prea ai frânări foarte agresive, ci mai degrabă e o continuă încercare de a ține o trasă bună, constant. Și e un circuit foarte greu fizic pentru că nu prea ai pauză. Linia dreaptă e destul de scurtă și în rest tot timpul muți motocicleta de pe o parte pe cealaltă, te lupți destul de mult. Aici ai frânări agresive, dar ai și niște pauze între ele cu niște linii drepte și te odihnești un pic. Acolo nu prea ai odihnă. Asfaltul are altă consistență, e abraziv, uzează cu totul altfel pneurile și vom vedea cu siguranță schimbări, dar evident, la Stock 1000, Milan Gheorghe, Vlad Neaga vor fi în continuare în față, dar în Pluton cu siguranță vor fi schimbări majore, probabil la toate clasele. Da, pentru piloții cu experiență, cum e Ionuț Mistode, Cazacu, Milan, care ok, e tânăr, dar e și talentat, dar are și experiență, probabil vor fi niște timp foarte buni. George Cațan cred că va avea probleme, că nu s-a antrenat foarte mult și n-a avut multe sesiuni pe circuitul din Ceres. Și în Pluton sigur vor fi schimbări, pentru că în față de anii trecuți foarte mulți piloți au evoluat. Au schimbat materialul de concurs, merg pe alte motociclete, se antrenează mai mult și probabil abordarea etapei va fi una cu totul diferită față de ceilalți ani. Ne mutăm către Stock 600. În etapa a doua a fost câștigată de Ionel Pascot, a părut relativ simplu pentru Ionel. Podiumul completat de Florin Bârlădeanu, cel care a plecat din pole position, și de Adrian Petrovici. O să trec direct la voi, nu o să-mi dau eu cu părerea despre ce s-a întâmplat acolo, pentru că m-am uitat și pe transmisie, au fost multe bătălii dincolo de felicitările pe care trebuie să le acordăm celor de pe podium, au fost foarte multe bătălii interesante în Pluton. Da, a fost un Pluton restrâns, format din Robertino Dumitru, Angeloni și cine era? Meremzoi? Meremzoi. Meremzoi și Georgian Radu. Și așa, și la un moment dat a intervenit și Adrian Petrovici, care a ratat un viraj și a trebuit să-i prindă și să-i redepășească pe toți, unul câte unul.
Și în fine, multe schimbări de poziții acolo în plutonul lor. Cu siguranță a fost surprinzător, faptul că Angeloni a terminat pe roți după cât de agresiv mergea și cum părea să-i miște motocicleta tot timpul. Ceilalți părea mult mai liniștiți, Robertino părea să aibă cursa în mână și până la urmă a avut-o pentru că l-a depășit pe Angeloni pe final. Dar m-a surprins ce s-a întâmplat cu Adrian Petroviciu. Nu văzuse momentul când a ratat și că revenea din spate și mă gândeam cine e ăsta. Am crezut că este Alexandru Meremzoi, deși nu arăta motocicleta, dar nu cadra ceva în mintea mea. Până la urmă mi-am dat seama, asta e Petrovici care a pățit ceva și acum revine. A revenit spre meritul lui și am avut un podium clasic până la urmă, Pasco Tăbălădeanu Petrovici, dar duelul de acolo, din zona locurilor 4-7, mă rog, 3-7 în cele din urmă, a făcut sarea și piperul cursei, care în rest a fost destul de previzibilă. A fost destul de previzibilă și nu același lucru putem spune despre cursa clasei Mezine, cursa clasei BMW Stock 300, una care a fost câștigată de Răzvan Teodorescu, dar lupta pentru locul 2 a fost, din punctul meu de vedere, absolut extraordinară. S-a dus până la final și vom discuta aici și despre poate o eroare de strategie din partea lui Eric Stanciu. Ai văzut Bodocursa, cum ți s-a părut? Da, mie cel mai mult am stat cu ochii pe Teodorescu, pe Răzvan, fiindcă la un moment dat Alex Lupu, cred că l-a depășit. Am făcut o depășire, am mers jumătate de tur în față și în capăt de linia dreaptă Răzvan Teodorescu a făcut o depășire la care eu eram m-am speriat, am zis că sigur se ciocnesc, dar nu, în ultimul moment a dat drumul la frână și a culcat-o și a intrat în viraj ca un pilot adevărat. Au foarte mult curaj cei mici și mi-a plăcut duelul pentru locul 2 până la urmă, duel dus, așa cum spuneam, până la final. Ți se pare că a fost poate și o eroare de strategie din partea lui Eric? Cu siguranță nu s-a prins de ce trebuia să facă, pentru că scenariul s-a repetat de mai multe ori în ultimele tururi. Eric agresiv undeva în viraje depășea, apoi pe linia dreaptă, la aspirație, Alex Lupu îl depășea și de fiecare dată, chiar remarcase împreună cu Aidi Alexandrescu, care a comentat cu mine, că de fiecare dată îl depășea la aspirație înainte să treacă linia de finish. Ce ar fi trebuit Eric să facă, ar trebui să-și dea seama, hei, dacă continuăm în ritmul ăsta, eu îl depășesc pe viraje, el mă depășește pe linia dreaptă în ultimul tur, fix înainte de finish. Hai să-l las pe el și să-l depășesc eu pe el la aspirație. Dar Eric, evident, în focul bătăliei și evident, fiind un pilot tânăr, avântat, nu vedea imediat, se vedea că imediat ce trecea în fața lui Alex, vedea roșu în fața ochiului și căuta oricum, în orice fel să treacă, pe la exterior, pe la interior, oricum. Se destabiliza motocicleta, nu conta pentru el. El trebuia să fie în față, să nu ierte nimic. Dar asta, pe termen lung, a fost contraproductiv și a fost o lecție pentru el despre aspirație, strategie și așa mai departe. Cu siguranță va implementa ce a învățat aici în cursele următoare. Printre rolurile clasei mici intră și treaba asta cu lecțiile. Voi puteți vedea și puteți găsi explicațiile din gura celor trei piloți de la clasa BMW Stock 300 pe social media MotoRC. Acolo explică Eric Stanciu ce s-a întâmplat, de ce nu a rămas la aspirație până pe final, la fel cum găsiți explicațiile și celorlalți piloți de pe podium de la toate clasele OMV Max Motion MotoRC. Noi încheiem aici After the Flag, ne vedem din nou din Grecia, acolo unde sperăm să avem curse cel puțin la fel de spectaculoase, cu câștigători care să ne ofere și declarații spumoase la final, pentru că noi așa asta căutăm cu toții. La revedere! La revedere!